Industria și agricultura s-au dovedit a fi cele mai active, dar și cele care au generat cele mai multe locuri de muncă noi în ultimul an. Potrivit datelor publicate de Direcția de Statistică Buzău, în județul nostru au fost create în ultimul an peste 1000 de posturi în industrie și aproape 800 în agricultură. În același timp, numărul salariaților din domeniul serviciilor a scăzut cu peste 350 de persoane. La sfârșitul lunii ianuarie 2016, în județul Buzău, efectivul salariaților a fost de 82.996 de persoane, în creștere cu 865 de persoane față de sfârșitul lunii decembrie și cu 1.824 de persoane față de luna ianuarie 2015. Cu toate acestea, numărul noilor locuri de muncă este insuficient pentru că rata șomajului a rămas constantă, 9,6% în ianuarie 2015 și 9,7% în ianuarie 2016. Numărul efectiv al șomerilor a ajuns la peste 18.000 de persoane. Totuși, Buzăul se poate lăuda cu o creștere la nivelul câștigului mediu net. Într-un clasament național al județelor României, județul Buzău ocupă locul 22 după câștigul salarial mediu net. În luna ianuarie 2015 ocupa locul 23, deci am urcat o poziție. Pe de altă parte, câștigul mediu net încasat de buzoieni este mai mic decât cel înregistrat la nivel național, 1600 de lei la Buzău față de media națională de 1950 de lei.